Astăzi am să prezint un video din Kenneth Bay Lake, un campground, o tabără care se află în Algonquin Park. Deci fiecare doritor are un lot specific. Lotul nostru acum este 155 și pe acest lot ne parcăm cu ce avem: mașini, corturi, cu ce avem, ne parcăm aici și stăm câte zile avem bronate, câte zile. Aici este un lot fără electricitate. Sunt alte loturi cu electricitate, chiar dacă noi avem mașină cu toate comoditățile în interior. Am să vă fac mai târziu excursie în interior, chiar dacă noi avem toate condițiile. A fost ok ca să luăm un lot fără electricitate. Pentru că mașina are generator, noi putem folosi generatorul. Hai, Freya! Hai, Freya! Hai, Freya! Yes! Iată așa. Aici este fiica partenerului meu de viață cu copiii. Ei au preferat să fie în cort. Noi am preferat să fim în mașină. Hi, Sky! Hello, Sky! How are you? Aici am organizat pentru copii. Aici am organizat pentru copii ca să aibă, le place să citească. Le-am pus două hamocuri, două scrânciobii, nu știu cum, iată așa. În jur o verdeață și o liniște divină. Ce copaci avem? Avem doar arțari, copacul canadian, arțari tineri, arțari bătrâni. Iată așa. Avem umbră destulă, avem liniște destulă. Cântă păsările, se aude un generator la un vecin care, ca și noi, probabil nu are electricitate la lot, pentru că loturile cu electricitate sunt specifice, sunt. Sistemul ăsta, mașina se întinde, aici este dormitorul, o să vă arăt din interior. Aici avem umbrelă, avem ce putem pune în mes, avem absolut totul, inclusiv și covoraș. Noi acum avem și covoraș, noi nu folosim acum pentru că a plouat și totul este umed. Așa. Mașina este foarte confortabilă, are două locuri. Aici are două locuri pentru șofer, foarte confortabil, și pentru a doile persoane. Este foarte confortabilă. Sorry, am fost prea bruscă. Și intrăm în interior. Deci interiorul, aici sunt două uși care noaptea o închidem, dar altă ușă care o folosim în timpul zilei și are plasa asta ca să nu intre țânțare care sunt aici. Și acum o să vă arăt casa din interior. Să prindem lumina. Aici este panou. În casă avem absolut totul. Totul. Deci aici este cabina șoferului. Aici este un dormitor. Aici sus este un dormitor. Dacă două persoane liber pot să doarmă. Aici avem masă și scaune, dar dacă sunt mai mulți, masa asta
se întoarce și se poate de făcut un pat. De exemplu, pentru copilaș, un pat scurt. Aici avem o sofă care, dacă dorim, o putem preface iarăși într-un pat, pentru că partea asta se deschide, se întinde. Noi acum nu o folosim pentru că suntem numai 2 persoane și aici este pentru depozit. Pui lucruri ce trebuie și ce-mi place aici, deci avem o mulțime de spațiu. Avem cabinetele astea, o mulțime de spațiu unde noi punem lucrurile noastre care folosim. Așa, mergem mai departe. Aici este dulap de haine. Aici este grup sanitar. Deci, grupul sanitar. Avem WC-ul, avem chivete, avem duș, deci noi putem face duș. Aici avem tot ce ne trebuiește în interior. Așa, este lumină, adică pentru că mașina are niște baterii speciale care în caz de urgență de ce le lucrează. Noi, aici este dormitorul. Iată ce vedem noi din dormitor, deci vedem vecinii noștri. Ei nu ne văd, dar noi vedem. Avantajul de sus, când ești sus, vezi mai mult. Aici este dormitor. Queen size. Deci dormitor pentru foarte confortabil pentru 2 persoane. Și aici iarăși o mulțime de dulapuri. Ții lucrurile. Aici iarăși o mulțime de dulapuri. Bucătăria. Bucătăria. Aici avem televizor. Avem televizor dacă avem electricitate sau dacă nu punem generatorul. Și aici avem bucătărioara cu tot ce ne trebuiește, cu chivete. Avem plita, avem microunde și ce foarte important, avem frigiderul, un frigider mare care lucrează indiferent dacă mașina este sau nu în funcțiune. Deci frigiderul are și aici am pus lucrurile care trebuie să stea înghețate, carnea și toate celelalte lucruri care trebuie să stea înghețate. Deci avem congelator, avem frigider și avem toate condițiile de a sta în această casă minunată, care eu o ador. Așa. Aici putem sta la umbră, putem pune scaunele în caz dacă plouă, putem muta masa respectivă, pentru că masa este de la lot, fiecare lot are masă. Ne-am aranjat aici în caz dacă o să mergem la lac și avem nevoie să uscăm sau dacă facem baie și avem nevoie să uscăm până aici. Și atunci împrejur sunt alte loturi unde lumea se odihnește în plăcere. Ce avem aproape de lotul nostru? Deci aproape de lotul nostru, să vă arăt, avem robinet cu apă de la care aducem căldărușele. Căldărușele eu spun în glumă, pentru că sunt niște vase speciale pentru apă care se comprimă ca să nu ocupe mult loc în bagaje și au robinet, adică pui pe masă și are robinet ca poți să folosești foarte ușor, să scoți apă, adică să primești apă din trânsul. Vedeți? De lumea are. Aici sunt locuri care vor fi ocupate. Vreau să vă spun că este foarte solicitat acest mod de odihnă. Am în vedere statul în tabere
Lumea bronează de prin ianuarie. Practic nu poți găsi un loc liber, dacă așa dorești, azi vreau să merg, nu poți găsi un loc liber, trebuie să bronezi din timp și pentru că este un model de odihnă foarte solicitat. Iată, aici avem robinet. Uitați-vă cât e de romantic. Avem robinet, venim, luăm apă. Noi în mașină, apropo, noi în mașină avem în mașină noi avem toate condițiile. Și apa asta este numai pentru persoanele care nu au în mașină, pentru că eu am uitat să vă arăt în mașină. Noi avem apă la chiuvetă, noi avem apă în baie și sunt grupuri sanitare. Deci acolo este sistemul de apă și sunt grupuri sanitare, eu am să vă arăt de aici, de pe alt lot, care până ce e liber, acum trebuie să vină cei care l-au bronat. Acolo este grup sanitar, deci grup sanitar are lumină, grup sanitar are duș, poți face duș, chiar și spălătorie, dacă dorești să speli rufii. Deci acolo este grup sanitar. Ce avem la lotul? Avem un loc special pentru foc și frigărui. Acum Canada trece printr-un val mare de foc, ard pădurile și inclusiv la noi în Ontario și este interzis ca să facem focul. Este interzis să facem focul acum în tabără, deci putem folosi numai plita și numai barbecue cu propan. Noi nu putem folosi lemne, noi nu putem folosi chiar cărbunii pentru sistemele de barbecue, chiar cărbunii aia care parcă sunt inocenți, dar sunt făcuți din lemn tot și nu avem dreptul să folosim. Aici am văzut o ciupercă, spre bucuria mea, eu care sunt mare amatoare de ciuperci. Încă nu am explorat. Noi am venit aseară, ne-am aranjat aseară, obosiți, drumul lung, pentru că am făcut vreo 4, cam aproape 500 de kilometri. Parcul nu este aproape tare din noi, deci am făcut cam de 500 de kilometri și am ajuns obosiți, ne-am relaxat. Azi începem să ne bucurăm. Avem mare noroc de soare, pentru că ieri când ne-am pornit de acasă ploua tare, jumătate de drum a plouat, dar la altă jumătate totul s-a liniștit, soarele a apărut, parcă special pentru noi, ca să venim să ne simțim bine în tabără. Vreau să vă arăt apa cum merge, pentru că am uitat când am fost în interior, dar este foarte important de știut că în căsuță ai toate comoditățile. Deci să aprind lumina așa și să vă arăt cum lucrează. Deci asta este. Avem apă, avem în baie apă, în duș, deci avem toate pentru noi, deci avem toate condițiile aici. Facem duș, am închis ușa și facem duș, aici putem deschide ce este aerisire. Condiții ideale, eu îi spun casă pe roți, într-adevăr este o casă pe roți, într-adevăr este o casă
o casă de vis. Aici avem un vinișor, am servat puțin vin, aici pregătim carnea pentru să facem figarul. Carnea la dezghețat, să facem figarul. Dar am luat de acasă și așa să fie o atmosferă mai intimă, mai frumoasă. Deci am luat și lumânarea respectivă ca noaptea să avem așa un mediu mai plăcut în pădure, dar să avem. Aici e plita. Deci plita exact ca acasă lucrează. Pregătim mâncare. Aici mesela pentru cu noi. Iată așa. Iată așa. Așa că când aveți posibilitate și dorință, mergeți la natură, pentru că natura e sfântă și revenim de la natură foarte revigorați, sănătoși. Da, Freya? Do you like? Do you like to be in camping? Yes? Do you like? Yes. Yes, you are nice girl. Very nice girl. Iată asta sistemul, dormitorul care se extinde și când în timpul mersului, deci el se închide, se face compact, dar în timpul parcării, în timpul nopții, yes, you are a very good girl. Hi, Sky. Hi, Sky. How are you? How are you, Sky? How are you? How are you? Big hug? Would you like a hug? Would you like to have a hug? A hug? Sky, it's good? Okay. Iată sistemul de apă despre care eu vă vorbeam. Aducem de la robinet și aici este, el are robinet. Așa. Vedeți? Lucrează foarte bine aici. Așa că câteva zile o să ne simțim excelent. Hello! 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 Așa. O săptămână de bucurie în camping. Hello!